Această rugăciune simplă, însă existențială, l-a sfințit pe Sfântul Dumitru Stăniloae și astăzi se arată celor care au nevoie de încurajare pe calea traducerilor și a teologiei. Se arată Sfântul, sigur, în vedenie. Slavă Tatălui și Fiului Sfântului Duh și acum și purea și veci vecilor. Amin. Pentru rugăciune Sfinților Părinților noștri, Doamne, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, miluiește pe noi. Amin. La un moment dat, un monah român a fost întrebat dacă a văzut sfinți în viață, la care acesta a răspuns că pe vreme când era la ascultare la oi în munte, la un moment dat a văzut că oile care pășteau așa liniștite, răsfirate, pe pajiște, se adună brusc toate într-un loc și se stăteau toate nemișcate, fără să scoată un sunet. Surprins, părintele respectiv s-a apropiat să vadă mai bine ce s-a întâmplat și a văzut în mijlocul oilor un puznic care, când și-a dat seama că văzuse zărit, a zis: Doamne, cu ce am păcătuit astăzi de mai arăta lumii? După care puznicul se adresează tânărului părinte și îi spune: Frate, te rog să nu spui la nimeni că m-ai văzut astăzi. Și dispare în pădure. Fratele tânăr încearcă să-l ajungă din urmă, însă puznicul pur și simplu dispăruse fără urmă. În zilele ce au urmat, fratele respectiv, fiind impresionat de ceea ce s-a întâmplat, avea război de gând să spună cuiva, însă se temea de ceea ce a spus puznicul. După ceva timp însă, s-a scăpat și a spus unui părinte de încredere întâmplarea. Acum, nu mai țin minte, însă cred că era chiar duhovnicul său, nu mai știu. Acum, chiar duhovnicul să fi fost, de vreme ce o întâlnire de acest gen nu este un păcat pentru fratele respectiv, ci mai degrabă un motiv de bârfă, fratele nu era obligat să spună. În orice caz, după ce a spus, când s-a dus data viitoare cu oile pe munte, la un moment dat vede iarăși oile cum se adună brusc toate la un loc și stau nemișcate acolo. Când se apropie, îl vede iarăși pe puznicul respectiv, care, când îl vede că se apropie, spune: Frate, ți-am spus să nu spui nimănui că m-ai văzut. Acum că ai călcat porunca, o să te calce trenul. După care a dispărut. Fratele s-a îngrăzit puțin pentru asta, însă s-a liniștit pentru că i s-a părut de necrezut, mai ales că el era în creierii munților în perioada de dinainte cel de-al doilea război mondial și deci posibilitatea ca să se întâmple așa ceva era foarte mică. Cu toate acestea, tânărul frate a trebuit să meargă la București pentru o nevoie și la un moment dat așa a îngăduit bunul Dumnezeu să cadă de pe peron pe linie de tren în timp ce venea trenul. Și atunci a auzit o voce care a spus: Întinde-te între linii. Și așa, deci să stea așa, de înțelegeți? Și așa a scăpat trenul trecând pe deasupra lui fără să-l vatăme. În urma acestei întâmplări, fratele a înțeles importanța capitală a ascultării, care este baza vieții duhovnicești, și pe de altă parte milostivirea lui Dumnezeu cu rugăciune Sfântului. Și astfel a devenit un monah încercat. Astăzi, din păcate, se vede foarte mică posibilitate ca neamul românesc să mai apară astfel de sfinți. De ce? Datorită laicizării societății, care laicizarea este din ce în ce mai mare pe zi ce trece. În general, în societate nu mai există această dorință de a fi natural și de a trece neobservați de dragul lui Hristos. Problema și mai mare este că a dispărut conștiința importanței capitale ascultării, ca ascultarea este modul sfințirii, fraților, modul sfințirii, înțelegeți? Din cauza asta, ascultarea are o importanță capitală. Cei mai mulți cred că dacă știu să scrie și să citească așa puțin tel și știu să navigheze pe net, le știu pe toate. Și astfel devin foarte duri, se însingurează și merg pe un drum fără ieșire. De asemenea, mai există și o altă categorie, a celor care cred că reușirea se află în materie, adică în afaceri, sau, mă rog, în dobândirea puterii politice sau sociale, adică să fie influencer sau un politic. Desigur că tot în această categorie sunt și cei care doresc să-și ofere plăceri trupești de toate felurile, care mai de care mai sofisticate și mai intense. Pentru a dobândi aceste țeluri materiale, unii dintre aceștia chiar recurg la un fel de ascultare, însă nu este o ascultare duhovnicească, care este prin excelență expresia iubirii de ceilalți, ci este o ascultare interesată, o expresie a iubirii de sine. Cine are o astfel de temelie nu va ajunge să-și hrănească sufletul din iubirea lui Dumnezeu și toată viața sa își va căuta cu disperare împlinirea. Lucrurile necesită atenție, pentru că de vreme ce avem trup, avem nevoie de bani, de siguranță și de confort. Însă totdeauna acestea trebuie să fie în limitele nevoii și nu să intre în zona poftelor. Trebuie totdeauna să ne supunem trupul Duhului, duhovniciei și nu invers. Pentru că sufletul uman este veșnic și rațional și nu trupul. Trupul ne duce înspre animalic, în timp ce Duhul înspre Dumnezeu. Chiar și cei care vin la monahism au racilele individualismului din societatea actuală. De multe ori au programele lor de viață, imaginele lor despre monahism, nu au încredere în conducătorilor duhovnicești și chiar dacă unii au zel și doresc să facă ascultare,
iubirea de plăcere îi trage să facă ascultare de ceea ce este mai convenabil, da? Și jonglează cu realitatea și cu cei din jurul său, astfel încât să facă ce vor ei. De fapt, dacă ucenicul nu are dispoziția de întrebare și nu are conștiința că face pentru mântuirea sa și pentru Dumnezeu, atunci orice ar face cel care îl conduce, el tot o să-și facă voia sa. Desigur că rugăciunile și exemplul personal ascetic al conducătorului duhovnicesc fac foarte mult aici, însă în România e o problemă cu acest lucru. Problemă și în mediul familial și în mediul monahal. Această mare problemă a apărut din mai multe cauze, mai mult datorită influenței nefaste a comunismului, iar astăzi datorită influenței societății consumeriste, departate de ortodoxie, care de fapt se îndreaptă spre sexomarxism, care este tot o formă de comunism. În acest context apreciem foarte pozitiv faptul că Patriarhia a propus spre canonizare 15 cuvioși mărturisitori români care s-au format înainte de schimbarea modului duhovnicesc de gândire și trăire, fost schimbat acest mod de către perioada comunistă, bineînțeles. Cel mai mare rău pe care l-au făcut comuniștii a fost faptul că au tăiat Sfânta Tradiție. Au tăiat Sfânta Tradiție prin persecutarea acestor sfinți și, în general, a elitelor în care via Dumnezeu. Cei mai mulți dintre ei au sfârșit în închisoare unde s-au sfințit, însă noi astăzi nu mai știm ce trebuie să facem, astfel încât să ne sfințim și noi la rândul nostru. Sfânta Tradiție înseamnă modul sfințirii. Sfânta Tradiție constă în trăirea lângă un om care s-a sfințit deja și văzând exemplu de viață, cum acționează, cum vorbește, cum tace, cum se comportă, mă rog, în general, și astfel să ne sfințim și noi. Harul Duhului Sfânt se moștenește și în aceasta constă Sfânta Tradiție. Fără exemplu personal, fraților, este foarte greu, dacă nu imposibil. În perioada Vechiului Testament, Dumnezeu l-a dat evreilor tablele legii și cu toate că predarea acestora a fost însățită de un super show pe muntele Sinai, vedeți că nimeni nu a ținut legea. Fraților, e nevoie de exemplu personal și acesta a fost unul din principalele motive pentru care Dumnezeu cuvântul s-a întrupat în persoana Domnului nostru Iisus Hristos. Mai de mult, aceste exemple personale se puteau găsi mai ușor, mai ales, sigur, în mediile monahale, bineînțeles, însă chiar și în familie. Părinții știau că trebuie să aloce timp, să stea cu copiii și să crească în conformitate cu tradiția. Experimentele și modernitatea ca trăsături principale în creșterea copiilor nu erau văzute cu ochi buni. De ce? Pentru că știau că duhovnicia neamului este ceva testat, ca fiind de la Dumnezeu și vindecător de suflet. Tatăl știa că are un rol de cap de familie și exemplu de bărbăție, curaj și discernământ, în timp ce mama era prezența mânghietoare și focarul de iubire a familiei. Se respecta unul pe altul, fiecare în specificitatea sa. Respect care înseamnă, desigur, tăierea voluntară a voi. Fiecăruia, da, în anumite aspecte, în aspectele în care celălalt este mai bun. Și, bineînțeles, în același timp trebuia să responsabilizau și copiii, tăindu-le și acestora voia, cu dragoste, bineînțeles, astfel încât să crească oameni maturi la vârsta potrivită și să nu rămână niște distorsionați, incapabili și maturi prin, așa, cocoloșire sau prin axarea acestora doar asupra unui singur aspect al vieții, de exemplu pe învățat, da? Viața era în mod voit simplă din punct de vedere material, astfel încât să se poată potența dezvoltarea din punct de vedere duhovnicesc. Astăzi însă, datorită presiunilor ideologiilor străine de ortodoxie, oamenii sunt învățați să muncească în continuu, să se dezvolte în continuu din punct de vedere material, bineînțeles, să aibă o mulțime de griji și să nu mai aibă timp de sufletul lor și nici de relații interpersonale, mai ales de cele care cresc iubirea din sine, adică din familie, de relațiile de familie. Copiii sunt foarte mult timp plecați, mă rog, cu pretextul că au foarte mult de învățat și astfel nu mai sunt crescuți de părinții care iubesc, ci de statul sau mai rău de internetul care nu iubește, ci îi înrobește și dorește să exploateze, mă rog, ca mână de lucru și susținători ideologici fără putere de gândire și de analiză. Desigur că tinerii trebuie să învețe cât de mult pot, însă nu peste măsură, și mai ales trebuie să învețe ceea ce o să-i ajute în formarea lor ca și caractere duhovnicești. Pentru asta este esențial ca, dincolo de buna creștere din familie, tânărul să aibă un program duhovnicesc constant, zilnic, adică. Să nu uităm că expresia cei 7 ani de acasă se referă la formarea caracterului duhovnicesc și nu la cunoștințele tehnologice, mă rog, sau de modă acumulate în acest răstimp. Copilul trebuie să învețe să asculte de părinți și să se spovedească la vârstă fragedă, înainte să meargă la școală, da? Ca să nu fie influențat de mediul de acolo.
Și asta, frate, trebuie să învețe, nu pentru că are într-adevăr ceva de spovedit, ci pentru că a se obișnui cu nevoia de a se spovedi. E foarte bine ca părinții să-i ofere o recompensă, un zâmbet și mai ales timp. De ce? Pentru că este necesar să-i arate că face bine atunci când ascultă sau se spovedește. Trebuie însă să fim atenți cu recompensele materiale pentru a nu informa copilului în caracter interesat de materie, ci de duhovnicie. Tinerii trebuie să înțeleagă faptul că cei mai mari au mai multă experiență de viață decât ei și pentru asta trebuie să le ceară sfatul și nu atât să experimenteze de capul lor sau să înțelege sau să întrebe pe cei de vârstă cu ei ca să-și rezolve probleme de viață. Fără măsură duhovnicească, fraților, nimeni nu va reuși în viață, chiar dacă va fi capabil din punct de vedere profesional. Un astfel de om va fi totdeauna trist, agresiv chiar și atunci când se simte bine, să zic așa, tulburat chiar și atunci când zâmbește, nesigur și anxios chiar și atunci când crede că are toată lumea la picioare. Un astfel de om devine foarte complicat, agățat și limitat de o mulțime de condiționări care îl țin prizonier. Are un mod de gândire concentrat doar pe patimile sale, care îl trag într-o parte și alta. Astfel el gândește haotic, anxios, concentrat pe sine, fără să găsească o ieșire adevărată din labirintul în care se afundă. Mulți cred că sfântul sau credinciosul este un om limitat, nu e adevărat, fraților, din contră. Credinciosul este din ce în ce mai liber, din ce în ce mai liber pe măsură ce se apropie de sfințenie. Sfântul este omul complet liber pentru că a cunoscut adevărul Hristos și adevărul ne va face liber din patimile noastre, de tiranii care ne înrobesc sufletul. Poporul nostru astăzi este condus prin frică și confuzie. De ce? Pentru că este departe de Dumnezeu și nu cunoaște adevărul global, așa cum este în persoana lui Hristos. Dacă cineva se unește cu Hristos, atunci cunoaște cum stau lucrurile. Cum stau lucrurile de fapt, bineînțeles. Și este net superior tuturor celorlalți prin libertatea sa. Chiar dacă, din punct de vedere trupesc, poate să fie închis într-o celulă. Aceasta o dovedește toată istoria neamului nostru, fraților din vechime, până în timpul Sfinților Români din închisori. Să nu zicem că asta este doar apanajul sfinților și deci noi suntem exceptați de la aceasta. Nici vorbă, fraților. Noi trebuie să ne îndreptăm cu toții pe calea către sfințenie și pe acest drum Dumnezeu ne va ajuta ca să devenim din ce în ce mai liberi. Ceea ce mai liberi. Țin minte că pe vremea când turcii ocupau cetăți în România, într-una din cetățile din apropiarea orașului în care m-am născut, turcii au adunat aici un harem pentru șef militar. Neputând scăpa, una din fetele aduse cu forța, o creștină adevărată, a reușit să se frușeze până la un depozit al cetății. Fata, care într-adevăr era creștină și care nu a avut să facă parte din harem, a reușit să explodeze depozitul în care se afla praf de pușcă. Dincolo de mărturile localnici, istoricii spun că în urma cercetărilor recente, această poveste e adevărată. De ce? Pentru că sunt semne că cetatea a fost distrusă prin explozie undeva în secolul XVII. Fraților, a fost și eu acolo în zilele noastre și pot să dau și eu mărturie că din cetate nu a mai rămas aproape nimic. Să ne ajute Sfânta Muceniță, care a pus mai presus dragostea lui Hristos decât dragostea de plăcerile lumești. Lumea nu știe cum o cheamă, o știe doar Dumnezeu, însă exemplul ei de duhovnicie a rămas peste veacuri. E trist faptul că nu ne cinstim sfinții și că astfel de exemple se pierd în negura vremii, rămânând doar castele luminoase în cer. Dacă ar fi fost grecoaică, ar fi intrat în calendar ca și Sfânta Pelagia, Fecioară din Antiohia, o fetiță de 15 ani, dintr-o familie nobilă. Când tiranul din Antiohia a descoperit că este creștină, a trimis soldați să o violeze. Aceștia au înconjurat casa și erau gata să o prindă, când ea i-a rugat să o lase, ca să-și schimbe hainele. Atunci ea s-a dus în cameră de sus, a rugat fierbintele lui Dumnezeu să nu-i lase pe soldați să o violeze și s-a aruncat de la fereastră, ca, hai să zic, să încerce să scape, murând totuși din cauza înălțimii de la care căzuse. Sfântul Hristos a scris un cuvânt de folos foarte frumos în cinstea ei, dăudându-i curajul și spunând că Sfânta și-a riscat viața ca să scape curată de soldați. La noi în neam însă aceste fapte de mare curăție duhovnicească și virtute sunt uitate, fraților. Foarte trist, foarte trist. Cred că suntem singuri neam ortodox care nu cinstește sfinții. Acum mă gândesc cu și mai multă tristețe și groază la miile și miile de românce care se dezdrăblează pe videochaturi și, mă rog, prin alte părți, vânzându-și trupul ca să se îmbogățească sau uneori chiar pe gratis, neștiind că se afundă într-un mediu foarte pervers și periculos, distrugându-și capacitatea de iubire, distrugându-și mintea și trupul, distrugându-și viitorul și, de fapt, viața. Sigur, unele știu, dar nu mai pot să iasă. Vedeți că astăzi războiul ideologic la care suntem supuși este cu mult mai periculos decât războiul armat de pe vremea turcilor.
Din cauza asta, cei care doresc să cucerească lumea se concentrează pe război ideologic și pe cel economic și abia mai apoi pe război armat. Fraților, trebuie să avem conștiința că suntem un neam în război, un război ideologic care este mai eficace decât cel armat. Vedeți că Sfântul Constantin Brâncoveanu a dat bani grei turcilor vreme de peste 20 de ani. De ce? Ca să spăjească neamul, adică ca turcii să nu-și amestece ideologia musulmană în neam. O ideologie care este foarte agresivă și carnală. În timp, mă rog, cei româncele astăzi se prostituează cu mieile. Cu mult drag, spun acestor femei, să-și caută un duhovnic. Să caută un duhovnic care să le ajute să iasă din hățișul în care au intrat. Supunerea sub trupul face pe om mai rău decât animalul, pentru că sufletul uman este făcut să se îndrepte spre infinitul duhovnicesc. În timp ce sufletul animalic este un suflet finit, supus materiei, limitat la nevoile trupești. În clipa în care omul își distorsionează această dorință după infinit în materie, în trup, devine ca un animal, însă datorită tendinței sale către infinit, devine mai rău decât animalele. După cum se vede și astăzi, prin exacerbarea tuturor ideologiilor legate de distorsiunile și perversiunile sexuale. Să avem grijă, fraților, ce alegem. Să avem grijă ce alegem, astfel încât să nu fim mai răi decât animalele, mai rău decât fiarele. Întorcându-ne la duhovnicie, în timpurile noastre, ne povestea domnul Marin Răducă faptul că ei în închisoare aveau și peracluri și puteau să evadeze din celule și din închisoare. L-am întrebat atunci, de ce n-ați evadat? Și el mi-a răspuns cu un zâmbet cald. Ce să facem afară? Toată țara era închisoare. Și atunci am spus, ok, păi ce făceați cu ele înăuntru? Și mi-a spus că mergeau în celulă la Radu Gir, ca să asculte pe celebrul poet cum își recita poeziile. Aceeași gândire aveau și Sfântul Valeriu Gafencu și Ioan Ianorid, de când erau la Galda, de ar fi putut evada foarte ușor. Și a dat însă seama că pot să crească duhovnicește mult mai bine liniștea lagurilor de acolo decât hăituiți de securitate prin România. Chiar și atunci când au fost chinuiți, ei erau cu mintea la Dumnezeu, pentru că numai astfel puteau să reziste. De exemplu, Virgil Maxim spunea că rugăciunea inimii era puterea salvatoare în toate suplicile, în timp ce Sfântul Valeriu Gafencu scria în continuu poezii despre crin și Maica Domnului, inclusiv atunci când era chinuit și suferea de emoptizie. Astăzi, zilele noastre, m-a impresionat mărturia doamnei Galina Răduleanu, pe care o salutăm și transmite toată dragostea noastră, într-unul din clipurile pe care le-am pus chiar noi pe site, care a spus că s-a întristat în clipa în care a aflat că va fi eliberată. De ce? Pentru că știa că măsura ei duhovnicească o să scadă în lume. Inclusiv Sfântul Dumitru Stăniloae, Patriarhul Teologiei Românești și, după părerea celor mai mulți, cel mai mare teolog al secolului 20. Odată când i s-a permis de către comuniști să reprezinte teologia românească la întruniri internaționale, a fost întrebat care este lucrul cel mai important care v-a marcat mai mult înainte de detenție. Atunci, părintele profesor Dumitru Stăniloae a spus că în închisoare învăța să mă rog. Răspuns care a șocat, desigur, pe cei prezenți care nu se așteptau ca închisoarea să devină pentru el o școală a rugăciunii. Dialogul a continuat, desigur, și după care, dar cum, înainte nu vă rugați? Mă rugam, a zis părintele, dar mă rugam așa, în baza tradiției, obișnuinței. În închisoare, însă, când nu știi dacă mai scap sau nu cu viață, legătura cu Dumnezeu devine singura șansă de a nu-ți pierde identitatea și speranța. Și atunci rugăciunea cu adevărat devine o respirație vitală a sufletului. Nu în sens metaforic, ci în sens existențial. Înțelegeți? E vorba de o rugăciune existențială făcută din toată ființa și nu o rugăciune formală, mecanică. Această rugăciune simplă, însă existențială, l-a sfințit pe Sfântul Dumitru Stăniloae și astăzi se arată celor care au nevoie de încurajare pe calea traducerilor și a teologiei. Se arată Sfântul, sigur, în vedenie. Desigur că nu spun să facem contravenții ca să intrăm la închisoare, însă este necesar, fraților, să intrăm în închisoarea inimii noastre. Adică să ne separăm de lume și să punem pe plan secundar toate problemele, toate grijile și tot zgomotul informațional care ne trage în jos. Și zgomotul ăsta nu ne va ajuta să ajungem în cerul cel de sus, în împărăția cerurilor care se află în inima noastră. Să nu uităm că scopul nostru în viață este înduhovnicirea noastră, desăvârșirea noastră, pentru că ne așteaptă în mod sigur moartea, adică desprinderea de trup și stabilizarea sufletului. Ne așteaptă judecata și după aceea veșnicia. Dacă în clipa morții avem o inimă iubitoare de trup și de patim trupești, asta ni se va face închisoare și chin veșnic, fraților. Să nu uităm că moartea, judecata și veșnicia sunt singurele lucruri sigure din viața noastră și cele mai importante. Să nu ne punem pe planul 2 atrași de strălucile patimilor trupești.
Dacă ne depărtăm de lume, atunci vedem temporalitatea și relativitatea acestea și vedem într-adevăr raiul și iadul ca prima realitate. Atunci, fraților, viața noastră se va simplifica și esențializa. Simplificarea vieții în Hristos nu înseamnă abrutizarea acestea, din contră. Abrutizarea, alinierea provine din înglodarea materiei, în griji. Apropierea de Hristos duce la obținerea unei minți, de cristal iubitor, așa, și la o simplificare mai presus de complexitatea acestei lumi. Povestea Părintele Patriarh că la un moment dat, când a fost chemat împreună cu Sfântul Dumitru Stăniloae la întâlnire ortodoxă în Franța, pe vremea comuniștilor, pentru că erau săraci și nu aveau bani de hotel, au stat împreună într-o cameră a unor studenți care plecaseră acasă pentru câteva zile. Seara Sfântului a zis studentului de atunci să se roage împreună cu el. Ceea ce le-a surprins pe viitor patriarh a fost simplitatea extraordinară a rugăciunilor pe care Sfântul le rostea liber. Doamne ajută-ne, Doamne fi cu noi, Doamne iartă-ne. Exact așa cum vorbește un copil cu tatăl său în familie. O simplitate pe care o vezi numai la oameni de la țară, care nu au făcut o școală teologică, dar care se roagă cu foarte multă convingere și credință într-o uimitoare intimitate și familiaritate cu Dumnezeu. Știu și de la alți oameni că Sfântul se ruga cu foarte mare simplitate. A rămas în istorie rugăciunea Sfântului Dumitru Stăniloae, care zicea: Doamne ajută pe taica, Doamne ajută pe maica, Doamne ajută-mă să nu mă fac de râs în sat. Mintea simplă și de cristal vede taine dumnezeiești, în timp ce omul complicat și mândru crede că este mare într-o orbire a sa și nici măcar nu înțelege că există realități care sunt cu mult deasupra sa, realități la care nici măcar nu poate accede, pentru că mintea este întunecată și inima de piatră. Mă întreb dacă astăzi am dat tinerilor moderni și rebeli obișnuiți cu internetul și cu muzica scabroasă de astăzi, dacă le-am dat dogmatica Sfântului Dumitru Stăniloae, cât s-ar avea capacitatea, răbdarea și puterea de concentrare ca să o citească? Și dacă ar citi-o, cât s-ar înțelege-o? Din cauza huzurului fraților și încrederii în sine, se închide cerul peste noi și nu mai avem putere de pătrundere. Să vă dau un caz pe care l-am trăit personal. Imediat după ce am citit dogmatica Sfântului Ioan Damaschin și m-am apropiat de Dumnezeu, m-am dus la bunici. Acolo, la un moment dat, mă uitam cu atenție la o iconiță a Maicii Domnului, așa, una mică, care era pusă pe perete, într-o oglindă, și în postura asta mă vede bunica, Dumnezeu să o ierte, da? Și se apropie de mine șotâng și îmi zice: să știi că Maica Sfântă este mai presus decât oamenii. Eu m-am întors oarecum surprins și am încercat să-i spun din cele ce credeam că știam, că doar Hristos este Dumnezeu și că toți oamenii sunt egali. Însă bunica, cu multă bunătate și fără compromisuri, mi-a retezat-o scurt. Tu să asculți ce spun eu. În clipa respectivă am simțit în inimă că trebuie să tac și că nu este bine deloc să contrazic pe bunica. Într-adevăr, bunica avea dreptate în simplitatea ei. Maica Domnului a ajuns Dumnezeu după har și această informație nu poate fi înțeleasă din manuale de dogmatică, chiar dacă scrie asta acolo, ci poate fi doar trăită și înțeleasă din experiența harului, în simplitatea smereniei departe de lumea dezlănțuită. Este esențial să ascultăm de cei pe care validează Dumnezeu în fața noastră, pentru că altfel vom fi nevoiți să reinventăm roata, dacă suntem capabili de asta, desigur. Dumnezeu este total transcendent, adică Dumnezeu este total deasupra tuturor și deci avem nevoie de credință și ascultare. Avem nevoie de acestea pentru a putea să ieșim din cadrele foarte strâmte ale propriei viziuni. Fără credință nu este cu putință să fim bineplăcuți lui Dumnezeu și celorlalți, pentru că cine se apropie de Dumnezeu trebuie să creadă că Domnul este așa cum îl descrie ortodoxia și că El răsplătește celor care îl caută. Cununa și bunătățile pe care le primim de la Dumnezeu sunt cu mult deasupra huzurului și bunurilor materiale pe care le avem din abundență astăzi. Însă, mă rog, din păcate noi suntem atât de departe de Dumnezeu că nici măcar nu avem o cât de vagă experiență a totputerniciei și fericirea adevărată pe care le-a dat Dumnezeu celor care îl caută. Da, frate, aici un rol esențial are familia și neamul care trebuie să ne învețe că prin Hristos depășim moartea, depășim limitarea, depășim complexele și complexitatea. Ortodoxia este scăparea din bolile de nervi și din sicurătate, cele două mari flageluri pandemice de astăzi. Ortodoxia este libertatea deplină. Frații, o să nu ne lase Dumnezeu încremeniți în zona noastră de confort, care din păcate este un mormânt din ce în ce mai mulți tineri își îngroapă tinerețea. Credința este esențială aici, pentru că credința este ascultarea Dumnezeu și de oamenii acestuia, care ne spun că avionul zonei de confort în care suntem se va prăbuși și noi trebuie să sărim în gol, pentru că ne va prinde Dumnezeu, de fapt, după cum i-a prins și pe mulți alții înaintea noastră.
Noi trebuie să avem acest curaj, să sărim, să devenim eroi, plini de credință tare și atunci Dumnezeu în căderea noastră ne va da la momente potrivite, așa cât un șut în dos pentru a înainta în sus, din slavă în slavă, până când vom dobândi singuri aripi. Vom dobândi singuri aripi, plină sarea în voia lui Dumnezeu. Să avem rugăciune Sfinților înaintașilor noștri. Așa să ne ajute Bunul Dumnezeu. Vă mulțumesc că ați avut credința să stați cu mine până acum. Pentru rugăciune Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește pe noi. Amin.